Și aș vrea să fiți foarte bine informați în momentul în care auziți păreri sau cred că primăria de fiecare dată v-a spus decât realitatea și lucrurile așa cum sunt. Dăm o interpretare, dar niciodată subiectivă sau de dragul de a da o explicație. Morții nu-i mai dezgropăm pentru că sunt bine îngropați și deja sunt e profanare dacă ne mai apucăm de ei. Am cerut două întâlniri cu Consiliul Județean, nu întâmplător, cele două consilii, o dată în plen, a doua oară la nivel de consilieri, la nivel de lideri politici, să deblocăm această situație. Este vorba de a da posibilitatea operatorului să strângă gunoiul. Situația e foarte gravă. Deci o definesc foarte gravă, pentru că de 3 luni sau de 4 luni discutăm, și de 4 luni de zile, pur și simplu, Consiliul Local nu vrea să ia în calcul. O parte a Consiliului Local. Vociferând tot felul de inepții, că nu-i legal, luându-se după tot felul de postaci sau de oameni interesați politici pentru vizibilitate. Eu vă dau toate datele ca să judecați dumneavoastră. Deci, ai posibilitatea legală, conform contractului în vigoare, de a prelungi cu maxim 4 ani. Noi am mers în fața Consiliului Local cu posibilitatea de prelungire, nu pentru 4 ani, ci până când Consiliul Județean își preia groapa sau o exploatează, până când el organizează licitație pentru un operator regional. Consiliul Județean nu poate să organizeze această licitație pentru că are mari probleme cu groapa. Are mari probleme cu contestațiile. Are încă 10 puncte de rezolvat din memorandumul semnat cu Uniunea Europeană. Deci e vorba de modul de atribuțiile care le are aceste coleg pentru a duce la bun sfârșit programul la care au subscris toate primăriile. Deci eu cred că propunerea noastră este de bun simț. S-au votat împotrivă de vreo 3 ori tot felul de elucubrații. A face licitație, nu poți să faci licitație dacă nu spui scopul, obiectul și durata. Este lege. Deci eu nu pot să spun fac licitație poate în 3 zile, poate în 3 luni sau în 3 ani sau în 30 de ani. Nu știu. Deci nu pot să fac licitație, altă licitație, să caut un operator din 2 motive. 1. Termenul. Nu pot să-l precizez. Am cerut Consiliul Județean să ne dea un termen. Când consideră ei că de groapa e funcțională? Nu ne-au putut da un răspuns. Pe bună dreptate. Nu știu nici ei cât durează un proces. Astea sunt procesele de contestații în România. Poate să dureze 5 ani. Nu contează că e o problemă de siguranță a cetățeanului. Deci problema gunoiului este o problemă de maximă siguranță a cetățeanului. La fel ca și apa, la fel ca și mediul, aerul, așa este și gunoiul. A doua situație de care nu putem face încă o licitație, pentru că s-a semnat că primăria nu mai poate să facă acest lucru, deoarece a semnat pentru un operator, operatorul lor, pe care ei nici acum nu l-au licitat. S-au licitat și contestat. Deci, mai departe, am încercat să propun asociațiilor de proprietari, la toate asociațiile, să-și facă contract ei la rândul lor cu cine vor. Nici asta nu se poate, pentru că trebuie un om licențiat și să delegă gestiunea. Deci toate argumentele care vi le spun sunt absolut legale, fără echivoc și niciun fel de acuză. Deci cine acuză chestia asta se dovedește ori că e plătit, ori că e prost, ori că e rău intenționat și bătaie de joc la adresa cetățeanului. Deci nu există altă cale. Dacă exista, o întrevedeam după atâta timp de stat și am rugat președintele Consiliului, alături de liderii politici, să aibă o discuție. Pentru că domnii consilieri să prevalează de chestia asta, pentru că nu răspund. Ei, vreau să vă spun că am găsit o portiță prin lege, prin care răspund. Atac la siguranța cetățeanului. Avem și o înregistrare în Consiliu, în care unii consilieri au spus că din rațiuni superioare nu vor vota. Rațiuni superioare ce?
jurământul lui spune că va sluji cetățeanul în orice formă, vă dau jurământul, citiți-l, nu sediul partidului sau liderul politic. Deci o problemă gravă de siguranță a cetățeanului. I-am rugat să judece cu responsabilitate pe liderii politici, să nu fie luați ca agitator sau că îndeamnă la un act, cum să spun, penal. Trebuie să iei o decizie. Dacă nu-ți dai demisia din Consiliu. Deci asta văd eu. Noi dacă nu luăm decizia până în data de... Pentru că maxim 60 de zile încetează mandatul. Nu poate intra niciun altă soluție, o prelungire sau cea, decât pentru că trebuie să fie relicențiată la 1 ianuarie. Deci termenul scadent până care Consiliul Local, până unde Consiliul Local poate să amâne, este undeva, dacă nu mă înșel, 19 sau, nu, prima parte a lui noiembrie, vreo 4 sau 5 noiembrie. Deci eu îi rog foarte mult, fac această conferință de presă să aduc la cunoștința consilierilor, să judece cu maximă responsabilitate, nu să se tragă pe părțile dorsale, să dea telefoane, să iasă din sală, să facă campanie pe nervii cetățenilor. Nu am altă, n-am timp nici de referendum. Nici dacă aveam așa 6 luni la îndemână, nu aș fi făcut referendum. Pentru că este bătaie de joc la adresa cetățeanului să fac referendum pentru un lucru atât de evident. De clar, negenerat de executivul primăriei. Ce este generat de greșelile succesive tot la îndemnul politic. Pentru că la îndemn politic s-a făcut acordul cu italienii, acord politic a fost când au negociat prost și au obligat orașele să nu aibă soluție. Politic s-a negociat, s-a dictat și la Dorhei când li s-a acordat 10 ani până la închiderea gropii. Noi ni s-au dat 2 ani. Deci judecați dumneavoastră, v-am dat toate elementele ca să vedeți această situație. Nu rămâne altceva decât să încep să pregătesc populația, o să plec în cartiere, o să scriu scrisori și o să rog, o să intru din casă în casă, să-i rog pe cetățeni să înțeleagă și să-i le dau fotografia, poza, datele biografice a celor care își bat joc de ei. Aici nu-i vorbă că unul votează, unul s-abține. Nu. Argumente, le-am spus că le-a orice consilier vor, ce consiliere vor în orice domeniu. Propunem și Consiliul Județean să adopte hotărâri de Consiliul Județean, dacă sunt necesare, pentru a le fi sprijin consilierilor locali, dar e mandatul lor, e obligația lor. Deci eu zic, iată posibilitatea ca, sau se impune ca legea, arătând legea administrației, ca și Constituția, că te poate bloca la un mandat afectând siguranța cetățeanului, așa și legea 215, ca și Constituția, trebuie amendată. Eu propun de urgență modificarea legii 215 în sensul următor. Se extinde cu fraza următoare. Se extinde aplicarea sau susținerea dispozițiilor de primar și la demersuri care aduc atingere siguranței cetățenilor și în care consilieri locali nejustificat blochează sau votează cu rea voință hotărârile în interesul cetățenilor.